Știu că vă este greu, știu că viața este dură, dar nu vă pot consola. De altfel, eu nici nu cred în consolare, căci orice consolare înseamnă, de fapt, o amânare. Mama îi spune ursulețului: da, și tatăl tău a fost tot un urs polar. Iar acesta încearcă să nu înghețe de tot, că se presupune că urșii polari rezistă bine la frig. Dar nu rezistă prea mult. De aceea își întreabă din nou mama: bunicul a fost și el un urs polar? De fapt, el dorește să afle: există vreo problemă cu genele mele, de aceea mi-e frig? Dar mama îi răspunde: da, și bunicul tău a fost tot un urs polar. Ursulețul încearcă din nou să se consoleze, dar cuvintele nu țin de cald. Realitatea nu poate fi evitată. Nu te ajută cu nimic să teoretizezi. Uitați de teorii și priviți faptele în față. Vă simțiți groaznic? Suferința trebuie privită în față. Vă simțiți mânios? Mânia trebuie privită în față. Simțiți o dorință sexuală? În acest caz, uitați de ceea ce spun ceilalți. Priviți-vă în față sexualitatea. Este viața voastră și sunteți singurii chemați să o trăiți. Nu mai împrumutați de la alții, nu trăiți o viață second-hand. Urmăriți să fiți originali, unici, individualizați. Fiți voi înșivă și priviți-vă în față problemele. Nu vă pot spune decât un singur lucru. Soluția se află în problemele voastre. Problema nu este altceva decât o sămânță. Dacă veți pătrunde adânc în interiorul ei, din ea va răsări soluția. Ignoranța voastră este o sămânță. Dacă veți pătrunde adânc în interiorul ei, din ea va înflori cunoașterea. Ți-e frig, ai o problemă. Pătrunde adânc în interiorul ei și vei constata că frigul se transformă în căldură. În realitate, întrebările vin la pachet cu răspunsurile, problemele vin împreună cu soluțiile, ignoranța nu este nicio clipă separată de cunoaștere. Totul este să priviți în interiorul vostru. Mie mi se pare că oamenii nu se simt satisfăcuți cu ei înșiși. De ce au majoritatea semenilor noștri o dorință atât de puternică de a dobândi putere, prestigiu și așa mai departe, în loc să se mulțumească să fie simpli oameni? Este o întrebare complicată. Sunt două aspecte pe care trebuie să le înțelegeți. Mai întâi, voi nu ați fost niciodată acceptați de către părinții voștri, de profesori, vecini, de societate, așa cum sunteți. Toată lumea a încercat să vă facă mai buni. Toți v-au arătat greșelile voastre, scăpările, erorile, slăbiciunile, care îi caracterizează pe toți oamenii. Nimeni nu v-a arătat însă frumusețea, inteligența, măreția voastră. Simplul fapt de a fi în viață este un dar atât de minunat, dar nimeni nu v-a învățat să fiți recunoscători pentru că existați. Dimpotrivă, toată lumea se plânge. Evident, dacă toți cei din jur vă spun la infinit că nu sunteți așa cum ar trebui să fiți, dându-vă un ideal sau altul, ceva ce trebuie să atingeți, existența voastră ajunge să nu mai fie prețuită deloc. Singurul lucru care contează este viitorul, dorința de a deveni cineva respectabil, bogat, puternic, intelectual, faimos, nu doar un oarecare.
Această condiționare continuă orientată împotriva propriei voastre ființe a creat în voi următoarea idee. Nu sunt suficient așa cum sunt. Îmi lipsește ceva. Nu stau bine aici, trebuie să mă mut într-un alt loc. Nu acesta este destinul meu, trebuie să devin mai puternic, mai bogat, mai dominant, mai respectat, mai bine cunoscut. Aceasta este jumătate din explicație, partea urâtă a poveștii, care nu ar trebui să existe deloc. Este și partea cea mai ușor de rezolvat. Dacă oamenii ar fi un pic mai inteligenți în calitatea lor de părinți, de profesori. Copilul nu trebuie speriat. Orice tutore are datoria să îi amplifice respectul de sine, acceptarea de sine. Din păcate, voi deveniți niște obstacole pentru creșterea lui. Aceasta este partea urâtă a poveștii, dar este ușor de rezolvat. Este simplu și logic să demonstrezi că nu tu ești responsabil pentru ceea ce ești. Așa te-a făcut natura. Să plângi la infinit pentru că ai vărsat laptele este o prostie. Cel de-al doilea aspect este însă de o importanță covârșitoare. Chiar dacă ați înlăturat toate aceste condiționări, chiar dacă ați fi deprogramați, eliminând din mintea voastră toate ideile de împrumut, tot ați simți că nu este de ajuns. Aceasta ar fi însă o experiență complet diferită. Veți fi la fel de nesatisfăcuți, dar sentimentul va fi cu totul altul. Nu v-ați simți satisfăcuți pentru că v-ați dat seama că puteți fi mai mult. Nu se mai pune acum problema de a deveni faimos, puternic, bogat, respectabil, etc., etc. Aceste lucruri minore nu v-ar mai putea satisface. Problema este că v-ați simți precum o sămânță. Dar nimeni nu se naște direct ca un copac, ci doar ca o sămânță care trebuie să crească, devenind un copac, până când acesta înflorește. Abia atunci poate atinge ființa împlinirea. Această înflorire nu are nimic de a face cu puterea, cu banii, cu politica. Ea este însă strict legată de sine, ține de progresul individual. Orice tip de condiționare reprezintă pentru ea un obstacol, o rătăcire, o folosire greșită a aspirației născute de a crește. La naștere, menirea fiecărui copil este de a crește și de a deveni un om plenar înzestrat cu iubire, cu compasiune, cu pace interioară. El trebuie să devină o sărbătoare în sine. Acest lucru nu are nimic de a face cu competiția. Nimeni nu se află într-o întrecere cu ceilalți, nimeni nu poate fi comparat cu altcineva. Din păcate, primul tip de condiționare, cea urâtă, devine un obstacol în calea creșterii interioare, căci dorința de a deveni mai mult, mai plenar, este deturnată de către societate, care o folosește pentru interesele ei meschine. Oamenii din jur sunt cei care deturnează acest instinct natural de a crește, făcându-vă să credeți că el poate fi împlinit cu ajutorul banilor, al puterii, al dorinței de a fi primul în plan social. Indiferent în ce domeniu activezi, trebuie să fii neapărat primul. Dacă nu deții principala poziție, înseamnă că nu e suficient de bun. Și astfel se naște complexul de inferioritate. Acest proces de condiționare conduce la nașterea complexelor de inferioritate, întrucât îi împinge în permanență pe oameni să devină superiori celor din jur.
Ei învață să compare și să intre în competiție, să fie violenți, să lupte. Îi învață că nu mijloacele contează, ci rezultatele. Succesul devine scopul final. Este ușor să condiționezi copilul în această direcție, căci el s-a născut deja cu dorința de a crește, de a deveni cineva. Pentru a ajunge să producă flori, sămânța are de făcut o călătorie îndelungată, un fel de pelerinaj. Instinctul de a crește este ceva frumos, căci este dat de natură. Societatea este însă extrem de vicleană, ea deturnează acest instinct natural, dându-i o altă destinație, socială. Acestea sunt cele două laturi ale problemei. Din cauza lor simțiți tot timpul că vă lipsește ceva, că trebuie să dobândiți ceva, să schimbați, să realizați. Aveți nevoie de multă inteligență pentru a vă da seama care este instinctul natural și cum poate fi el deosebit de condiționarea socială. Odată făcută această deosebire, renunțați la condiționarea socială, care nu are nicio valoare, și scoateți la iveală ceea ce este natural în voi. Iar natura este întotdeauna individualistă. Când veți înflori, unul dintre voi va face trandafiri, altul va face margarete. Niciunul nu este superior celuilalt. Trandafirul nu este superior margaretei. Important este că amândoi ați înflorit, iar înflorirea vă dă o mulțumire interioară plenară. Toate frustrările, toate tensiunile au dispărut. În locul lor a apărut pacea, o pace profundă, care transcende înțelegerea minții. Pentru aceasta trebuie să începeți însă prin a renunța complet la condiționările sociale. Acestea sunt numai prostii și nu pot face decât să vă blocheze înflorirea. Trebuie să fiți bogați, dar nu avuți. Bogăția este cu totul altceva. Un cercetor poate fi bogat, la fel cum un împărat poate fi sărac. Bogăția este o calitate a ființei. Alexandru cel Mare s-a întâlnit odată cu Diogene, un cerșetor gol care ducea o lampă, singura sa avere. Diogene își ținea lampa aprinsă chiar și ziua în amiaza mare. Avea un comportament ciudat, așa că Alexandru l-a întrebat: „De ce ții lampa aprinsă în miezul zilei?” Diogene și-a ridicat lampa și l-a privit pe Alexandru în față, după care i-a spus: „Caut zi și noapte un om adevărat, dar nu îl pot găsi.” Alexandru a rămas șocat să audă asemenea cuvinte din partea unui cerșetor gol, adresate lui, cuceritorul lumii. Nu putea însă să nu remarce frumusețea naturală a lui Diogene, cu toată nuditatea lui. Ochii săi exprimau o asemenea liniște, fața lui era atât de împăcată, cuvintele sale aveau o autoritate atât de mare, prezența lui era ca un balsam pentru suflet. De aceea, deși s-a simțit insultat, Alexandru nu a putut să se răzbune. Prezența omului din fața lui era copleșitoare, iar Alexandru a regăsit în el cerșetorul din interiorul lui. Jurnalul lui păstrează până astăzi aceste cuvinte: „Pentru prima oară în viață am descoperit că bogăția înseamnă cu totul altceva decât să ai bani. Am văzut în sfârșit un om bogat.” Fiți bogați în autenticitate, sinceritate, adevăr, iubire, creativitate, sensibilitate, liniște interioară. Aceasta este adevărata voastră bogăție.
Societatea va deturna gândurile către lucrurile lumești, iar voi ați uitat de idealurile voastre inițiale. Mintea voastră a fost sucită în toate direcțiile, de tot felul de oameni, în funcție de propriile lor idei legate de voi. Asta nu înseamnă că au avut intenții necurate. Părinții v-au iubit, la fel și profesorii. Societatea dorește ca voi să deveniți cineva. Intențiile lor sunt bune, dar le lipsește înțelegerea. Ei nu-și dau seama că trandafirul nu poate deveni o margaretă sau invers. Tot ce puteți face este să ajutați trandafirii să crească, să devină mai înalți, mai parfumați. Le puteți schimba solul, îngrășămintele, îi puteți uda în fel și chip, dar nu veți reuși vreodată să determinați un trandafir să producă lotuși. Dacă îi băgați trandafirului în cap tot felul de idei, ar trebui să faci flori de lotus. Și acestea sunt atât de mari și de frumoase, îi condiționați în mod greșit. El nu va mai putea produce niciodată flori, căci întreaga lui energie va fi canalizată în altă direcție. Lipsit deopotrivă de lotus și de propriile sale flori, nu este de mirare că bietul trandafir se va simți în permanență frustrat, nefericit, sărac, împovărat. Cam la fel se petrec lucrurile și cu oamenii. Cei din jur vă sucesc mințile în toate direcțiile, de multe ori cu cele mai bune intenții. Într-o societate mai bună, cu oameni mai inteligenți, nimeni nu ar face vreun efort să vă schimbe. Toți s-ar strădui să vă ajute să fiți voi înșivă. A fi tu însuți este cea mai mare bogăție din lume. Atunci când ești tu însuți te simți împlinit, iar viața ți se pare plină de semnificație. Creșterea în acord cu propria natură este singura care vă poate aduce adevărata împlinire. Așadar, nu impulsul este greșit, ci deturnarea lui într-o direcție greșită. Nu vă mai lăsați manipulați de alții, oricât de bune ar fi intențiile lor. Feriți-vă de oamenii bine intenționați, de făcătorii de bine cu orice preț, care vă sfătuiesc în permanență ce trebuie să faceți. Ascultați-i și mulțumiți-le, căci nu vă doresc răul, dar nu le urmați sfaturile. Nu ascultați decât de inima voastră. Ea este singurul vostru maestru. Singurul îndrumător corect în marea călătorie a vieții este intuiția personală. Ați analizat vreodată cuvântul intuiție? El conține aceeași rădăcină ca și tuiție. Tuiția este predată de profesori din afară. Intuiția vă este predată din interior, de propria voastră natură. Ghidul interior nu vă părăsește niciodată. Cu puțin curaj, nu vă veți mai simți niciodată inferior. Poate că nu veți ajunge președintele țării, primul ministru, un al doilea Henry Ford, dar nici nu este nevoie. Ați putea deveni un cântăreț admirabil sau un pictor minunat. Nici nu contează prea mult ce faceți, puteți fi la fel de bine un vânzător de pantofi. Abraham Lincoln a devenit președintele Statelor Unite. Tatăl său fusese pantofar, iar senatorii se simțeau puțin stingheriți la gândul că fiul unui pantofar urma să prezideze un întreg senat, alcătuit din cei mai bogați oameni ai țării, proveniți din clasa superioară, convinși că sunt mai presus decât ceilalți, pentru simplul motiv că au mai mulți bani sau că aparțin unor familii de vază. Toți senatorii se simțeau stingheriți, iritați, mânioși.
Nimeni nu se simțea în largul său la gândul că Lincoln devenise președintele țării. Unul din burghezii din față, extrem de arogant, s-a ridicat în picioare înainte ca Lincoln să poată lua cuvântul și a spus: Domnule Lincoln, înainte să începeți, aș dori să vă reamintesc că nu sunteți decât fiul unui pantofar. Întregul senat a aplaudat. Oamenii doreau să-l umilească pe Lincoln. Nu l-au putut învinge, dar puteau să-l umilească. Așa credeau ei. Dar este greu să umilești însă un om ca Lincoln. De aceea acesta i-a răspuns vorbitorului: Îți sunt profund recunoscător că mi-ai adus aminte de tata, care a murit. Voi ține întotdeauna cont de sfaturile dumitale. Știu că nu voi reuși niciodată să fiu un președinte la fel de bun pe cât a fost tata ca pantofar. În sală s-a lăsat o tăcere de mormânt. Dar Lincoln nu s-a oprit aici. Din câte îmi aduc aminte, tata făcea pantofi inclusiv pentru familia dumitale. Dacă te strâng cumva pantofii sau dacă există vreo problemă, cred că aș putea o repara. Deși nu sunt pantofar la fel de bun ca și tata, am învățat totuși meseria alături de el. Același lucru este valabil pentru orice alt senator. Dacă tata i-a făcut pantofii și are probleme cu ei, mă ofer să-i repar gratis, deși nu sunt și nu voi fi niciodată la fel de bun ca el în această meserie. Mâinile lui erau de aur, iar în ochi au apărut lacrimi de fericire, amintindu-și de marele său părinte. Nu contează. Decât să fiți un președinte de mâna a doua, mai bine să fiți un pantofar de primă clasă. Împlinirea vine din plăcerea de a face ceva, din dăruire. Dacă asta dorești să fii, nu trebuie să faci altceva. Urmează cursul naturii și acceptă rolul primit în această dramă, oricare ar fi el. Nu toată lumea trebuie să joace neapărat rolul împăratului. Aceasta este adevărata bogăție. Aici poate fi găsită adevărata putere. Dacă toată lumea ar accepta acest lucru, întregul pământ s-ar umple de oameni puternici, inteligenți, plini de înțelegere și, mai presus de toate, împliniți. Fericirea ar domni atunci pretutindeni. Cuvântul ideal mi se pare un cuvânt murdar. Personal, nu am idealuri. Idealurile te pot înnebuni. Așa se explică de ce acest pământ a devenit o casă de nebuni. Idealul înseamnă că nu ești ceea ce ar trebui să fii. El creează tensiuni, anxietate, angoasă. Te divide, face din tine un schizofrenic. Idealul se petrece întotdeauna în viitor, în timp ce tu te afli în momentul prezent. Cum mai poți trăi atâta vreme cât nu ți-ai atins idealul? Mai întâi trebuie să îți atingi idealul și abia apoi poți începe să trăiești. Din păcate, acest lucru nu se întâmplă niciodată. Ține de natura lucrurilor. Idealurile sunt întotdeauna imposibile, tocmai de aceea sunt idealuri. Ele nu fac altceva decât să te înnebunească. Din ele se naște condamnarea, căci nu ai reușit să îți atingi idealul. Apare astfel vinovăția. De fapt, asta au făcut dintotdeauna preoții și politicienii. Ei nu doresc decât să creeze în voi o stare de vinovăție. Pentru aceasta folosesc un mecanism cât se poate de simplu. Creează idealuri. Dă-i omului un ideal,
iar starea de vinovăție va urma de la sine. Dacă eu vă spun că doi ochi nu vă sunt de ajuns, că aveți nevoie de un al treilea, dacă vă sugerez să îl citiți pe Rampa, ce se va întâmpla? Veți încerca din toate puterile, veți face diferite tehnici, veți sta în cap, veți recita diferite mantre, dar cel de-al treilea ochi nu vi se va deschide. Veți începe astfel să vă simțiți vinovați. Ceva lipsește. Nu sunteți așa cum trebuie să fiți. Veți deveni deprimați. Vă veți freca din greu cel de-al treilea ochi, dar acesta nu se va deschide. Dar eu vă spun, toate acestea sunt prostii. Cei doi ochi cu care sunteți înzestrați sunt minunați așa cum sunt. Chiar dacă ai un singur ochi, acesta este perfect. Important este să vă acceptați așa cum sunteți. Dumnezeu v-a făcut perfecți și nu a lăsat nimic incomplet în voi. Iar dacă vă simțiți incompleți, însuși acest lucru face parte din perfecțiune. Este o imperfecțiune perfectă. Dumnezeu știe mai bine decât voi care este adevărul. El știe că unicul sol pe care poate crește sămânța este imperfecțiunea, că numai din aceasta se poate naște ceva nou, ceva frumos. Dacă ați fi perfecți, ați fi la fel ca o piatră. Nimic nou nu s-ar mai putea petrece. Dumnezeu însuși este de o imperfecțiune perfectă. În caz contrar, ar fi murit cu mult timp în urmă. Nu ar mai fi așteptat ca Friedrich Nietzsche să declare: Dumnezeu a murit. Ce ar putea face acest Dumnezeu dacă ar fi perfect? Nu ar mai putea face nimic, nu ar mai avea nicio libertate de mișcare, nu ar mai putea crește, nu ar avea unde să se ducă. Ar rămâne prins în propria sa perfecțiune. Nu s-ar putea nici măcar sinucide, căci atunci când ești perfect, nu poți face așa ceva. Acceptați-vă așa cum sunteți. Personal nu sunt deloc interesat de o societate perfectă. Indivizii ideali nu îmi stârnesc deloc admirația. Nu mă interesează nicio formă de idealism. De altfel, pentru mine societatea nici măcar nu există. Nu există decât indivizii. Societatea nu este decât o structură care funcționează, care are o anumită utilitate. Nu poți avea vreodată de-a face cu societatea. A avut cineva dintre voi vreodată ceva de-a face cu societatea? A avut cineva de-a face cu umanitatea? Cu creștinismul, hinduismul, islamul? Nu. Nu poți avea de-a face decât cu un individ sau altul, singurul lucru concret cu care interferăm. Dintotdeauna oamenii au urmărit să îmbunătățească societatea, să își construiască o societate ideală. Acești revoluționari au fost întotdeauna niște catastrofe pentru umanitate. De dragul societății lor ideale, ei au distrus respectul de sine al oamenilor, creând o stare de vinovăție colectivă. Toată lumea se simte vinovată. Nimeni nu mai pare să se simtă fericit așa cum este. Este foarte ușor să creezi o stare de vinovăție, folosindu-o apoi în scopul amplificării propriei puteri. Cel care îți creează o stare de vinovăție va căpăta o anumită putere asupra ta. Rețineți această strategie, căci odată creată starea de vinovăție, singurul care vă mai poate elibera de ea este el. Va trebui să mergeți la el.
Preotul începe prin a crea o stare de vinovăție, după care trebuie să mergeți la biserică. Trebuie să vă întâlniți cu el și să vă confesați. Am comis cu tare păcat, iar el vă va ierta în numele lui Dumnezeu. În numele aceluiași Dumnezeu a început prin a vă crea starea de vinovăție, după care vă iartă. Pe preot nu-l interesează cu adevărat ce faceți. El are propriul său interes. Alminteri, poți să ajungi liniștit în iad. Acești oameni creează o stare de vinovăție, după care vă iartă în numele lui Dumnezeu. Ei fac din voi niște păcătoși, după care vă spun: acum vino la Hristos, căci El te poate ierta de păcate. În realitate, nimeni nu vă poate mântui, căci nu ați comis niciun păcat, nu aveți nevoie să fiți mântuiți. Personal, nu mă interesează o societate ideală. Renunțați la acest vis, care a creat cele mai mari coșmaruri pentru umanitate. Rețineți, din punct de vedere politic nu se poate schimba nimic. Politica este moartă. Pe oricine ați vota, de dreapta sau de stânga, faceți-o fără iluzii. Renunțați la ideea că un sistem sau altul vă poate mântui. Niciun sistem nu poate mântui pe nimeni, nici comunismul, nici fascismul, nici gandismul. Nici o societate nu vă poate salva și niciuna nu poate fi ideală. Mai mult decât atât, nu există niciun mântuitor. Nici Hristos, nici Hrishna, nici Rama. Trebuie să renunțați la această prostie, la vinovăție și la ideea că sunteți un păcătos. Reorientați-vă energia către dans, către celebrarea vieții. În acest fel, voi înși vă veți deveni idealuri aici și acum și nu va mai trebui să tindeți către unul. Ideologiile au pierdut calea către adevăr. De fapt, ele nici nu au fost interesate vreodată de acesta. Puterea de a-i convinge pe oameni a dispărut și ea. Niciun om serios nu mai crede astăzi că poate deveni un model, că poate crea printr-o inginerie socială utopia unei societăți armonioase. Trăim astăzi în epoca libertății absolute. Umanitatea a depășit faza copilăriei și a intrat în cea a maturității. Trăim practic într-o perioadă cu adevărat socratică. Tot mai mulți oameni au ajuns să își pună adevăratele întrebări legate de viață. Nu mai aspirați către tot felul de idealuri abstracte, îndepărtate, viitoare. Renunțați la idealuri și învățați să trăiți aici și acum.